domnul președinte. Știam că am trecut de momentul ăsta, dar dacă ai uitat... Avem un dialog pentru că v-ați obișnuit. Nu, știi care e problema? Ți-ai obișnuit să faci show. Și aici nu-i bine. Eu v-am acționat prin mecanisme instituționale, v-am trimis invitații în comisie la cererea comisiei să veniți să vă expuneți. Trebuie să spuneți pe față. Vedeți că cei de la AUR au nevoie de parlamentari, că le-au plecat. De acord cu ea. Finanțare în PNRR pentru 1000 de camere pe care să le puneți camere fixe. Sunteți într-o mare eroare. Mare eroare. Mă bucur că în sfârșit a fost și un dialog mai devreme cu Ministrul Afacerilor Interne. Putem devoala ipocrizia acestei coaliții în distrugerea codului rutier. Cu o mână pretind că vor să năsprească și că le pasă de morțile de pe șosele. Oamenii din Parlament, de la PSD, PNL și UDMR, la unison votează dărâmarea codului rutier. L-am întrebat foarte clar pe Ministrul Afacerilor Interne, pe care l-am invitat formal în comisie, conform atribuțiilor, cu scrisoare semnată, ștampilată, cu data stabilită în acord cu membrii comisiei, să ne spună părerea Ministerului și nu a venit. L-am întrebat dacă PNL va vota împotriva acestui proiect în Parlament. Nu am primit un răspuns clar, mi-a spus că dumnealui e împotrivă, deși este lider PNL. Ce se întâmplă cu această coaliție este că vor să avem un cod rutier și reguli de circulație ca în Asia Centrală, ca în acele filme pe care le vedem cu accidente și cu șmecheri care încarcă regulile și nu pățesc nimic. Dacă depășești viteza cu 70 de km pe oră, curse de mașini prin oraș cu 150 de km pe oră, o amendă și pleci mai departe cu dovadă înlocuitoare pentru permis. Păi e normal un om care pune în pericol, care folosește mașina ca pe o armă, să plece mai departe cu ea de pe loc? Ministrul Transportului este președintele Consiliului Interministerial de Siguranță Rutieră, tace mâlc. România stă cel mai rău din Uniunea Europeană la decese rutiere, avem peste dublu față de media UE. În sfârșit de săptămână înfiorător pe șosele, 24 de oameni au murit în accidente rutiere produse în toată țara. În doar 3 zile, polițiștii au lăsat fără permis aproape 2000 de șoferi care au încălcat legea. Direcția rutieră a Poliției Române propune amenzi mai mari pentru cei care nu respectă regulile și îi pun în pericol pe ceilalți pasageri și conducători auto. A fost unul dintre cele mai negre weekenduri pe șoselele din România. 24 de oameni au pierit, între care numărăm și 5 copii. Cea mai tânără victimă, un bebeluș de 3 luni, a murit într-un accident cumplit în Bacău. În urmă cu o săptămână, tot pe A2, 55 de mașini s-au ciocnit într-un carambol uriaș. Câteva zile mai târziu, pe aceeași autostradă, 10 de șoferi erau filmați conducând pe contrasens. România! Cel care a filmat scenele de groază spunea că a numărat cel puțin 100 de șoferi care circulau pe sens opus sau pe banda de urgență și puțin a lipsit să nu se producă o nenorocire. Salut, sunt Chiș Alexandru Sorin, candidez la funcția de președinte USR, sunt șofer de tir în UK. Iar în video care urmează am să vă arăt cum arată o autostradă în Occident și care sunt normele de siguranță pentru a putea spune că e autostradă. Pentru că în România am observat că toți cei care vedeți două benzi pe sens și o bandă de urgență, acea stradă o numiți autostradă. Nu e adevărat că e autostradă. O autostradă, pentru a putea fi încadrată la autostradă, trebuie să întrunească anumite condiții de siguranță rutieră. Bănuiesc că din video care l-ați văzut nu ați observat mare lucru și nu știți cum funcționează normele astea de siguranță și cum e organizată o autostradă. Dar nu e nicio problemă, am să vă explic pas cu pas, să înțelegeți, să puteți face diferența pentru a nu putea fi păcăliți de politicienii români în viitor, când vă vând străzi naționale la preț de autostradă. Prima condiție ca să fie încadrată la autostradă, aceasta trebuie să fie supravegheată video, 24 din 24, printr-un dispecerat
de genul cum vedeți în imagine. Din ce cauză îi nevoie de dispecerat? Pentru că pe autostrăzi există tot felul de radare de mișcare și senzori de presiune care, în momentul când detectează ceva anomalie în trafic, alertează dispeceratul. Și o să vă explic fiecare senzor și radar cum. Aici în imagine avem radarul de mișcare, cel alb de culoare. Radarul ăsta funcționează exact ca și radarele de la aviație, indică mașinile sub formă tip de punctule. Ce rol are radarul ăsta? Radarul ăsta detectează anomalii în trafic, adică o mașină oprită defectă pe una dintre benzi, cozi, trafic intens și așa mai departe. În funcție de anomalia care o găsește în trafic, alertează dispatcherul. Dacă e un trafic intens pe care se întinde pe o perioadă mai mult de 2-3 minute, 5 minute, automat trimite un semnal de alarmă la dispecerat, iar dispeceratul, cam de la vedere din zonă, urmărește ce se întâmplă și decide ce măsuri trebuie să iei ca să fluidizeze trafic, să aducă la normal. Acum, exemplu, dacă o mașină e oprită în trafic, e defectă pe una dintre benzi, radarul o detectează imediat în termen de 20 de secunde. Dacă în timp de 20 de secunde mașina nu se mișcă, automat trimite alarma, iar dispeceratul intervine și trimite traffic officer, adică poliția rutieră stradală, cum ar veni în România, să asigure zona. Între timp, dispeceratul o să ia măsuri cu panoul electronic de sus prin care avertizează participanții la trafic și reduce viteza cu radarele cu viteză reglabilă, cum cele din imagine, cele două de culoare galbenă. O altă măsură de prevenire a accidentelor sunt senzorii de presiune. Dacă vedeți în imagine, tăieturile alea dreptunghiulare în asfalt. Cum funcționează senzorii ăștia? Dacă o mașină staționează mai mult de 10 secunde pe unul dintre pătrățelele alea, automat se pornește alarma, trimite semnalul de alarmă în dispecerat, iar dispeceratul pe camera de la vedere cea mai apropiată verifică ce se întâmplă. De obicei, senzorii ăștia de presiune sunt folositori pentru prima bandă ca să detecteze înainte de ieșire dacă s-au format cozi pe prima bandă. Astfel poate să decide dispatcherul să avertizeze câțiva kilometri mai la vale, cum se spune, mai în amonte, să avertizeze pe ceilalți participanți la trafic că prima bandă îi blocată din cauza celor care ies de pe autostradă și sunt blocați de un eventual semafor, o intersecție la ieșirea din autostradă. Aici în imagine vedeți cum arată sistemele. Radar de detecție a traficului, radarul de viteză cel galben, camera de la vedere montată și panoul care indică viteza. Mare atenție că în momentul când dispatcherul decide să vă coboare viteza la 40 de km, 50, trebuie să respectați viteza pentru că radarul din stânga cel galben se setează în mod automat la viteza care e indicată pe display. Dacă nu respectați viteza care o decide dispatcherul cu ajutorul display-ului, o să primiți amendă datorită radarului galben din imagine. Aici vedeți cum dispatcherul a detectat un blocaj în trafic pe banda a patra și a luat decizia să o închidă, astfel cu panourile electronice amplasate de distanțe mai lungi, avertizează participanții la trafic că banda respectivă e închisă trafic. În această imagine avem radarele numite tutor, cele indicate cu săgețile galbene. Radarele astea sunt supranumite și radarele antibombardiere, adică celor din România care sunt cu BMW și gonesc cu peste 200 km/h pe autostradă. Deci radarele astea
bombardierii noștri nu pot să le prostească. Din ce cauză? Radarele astea nu măsoară viteza cu care treci pe sub ele. Radarele astea măsoară viteza medie parcursă pe o anumită distanță. Adică face calculul între distanță și timpul de parcurgere și rezultă viteza medie cu care ai parcurs acea bucată de autostradă. Dacă viteza medie depășește viteza legală, automat apare amenda. Deci bombardierii ăia care merg cu peste 200 și fac live-uri nu au nicio șansă să prostească radarele astea. Dar la noi așa ceva nu există și nu știm dacă va exista. Dar radarele astea sunt foarte utile în a salva vieți omenești în trafic. O altă măsură obligatorie care trebuie să o aibă o autostradă e postamentele fixe de traffic officer sau de poliție stradală, cum vedeți în imagine. Mașinile astea obligatoriu trebuie să fie în autostradă. Din ce cauză? Ați văzut în autostrăzile lui Drulă, pe vremea lui Drulă, când era ministru transporturilor, o autostradă întreagă s-a întors pe contrasens. În UK așa ceva nu e posibil datorită mașinilor de poliție sau de traffic officer care sunt postate în apostamentele astea la fiecare 10-15 km. Deci în momentul când cineva încearcă să întoarcă, să intre pe contrasens, mașinile astea intervin și îl blochează în timp real. Trebuie să știți că în UK să conduci periculos, să pui siguranța traficului în pericol, îi infracțiune și să pedepsește cu pușcăria și suspendarea dreptului pe viață de a conduce dacă infracțiunea e gravă. Acum, traffic ofițerii ăștia, în cazul în care se întâmplă un accident, un blocaj pe autostradă, sunt imediat trimiși la fața locului de către dispatcher care îi invidiază datorită mașinilor care au trackere GPS și știu exact poziția, locația lor și automat îi trimite pe cel care e mai aproape de locul accidentului. După cum vedeți și în imagine, o intervenție la o defecțiune sau accident. O altă măsură obligatorie în trafic, pentru a nu avea banala scuză a românului, cei de la meteorologie nu ne-au anunțat că vine vreme rea și noi nu am știut să ne pregătim din start. Cum vedeți în imagine, e o stație meteorologică care e compusă din stația meteorologică și partea de jos are un senzor care detectează ceața. Deci în momentul când se îndeplinesc condițiile meteo favorabile pentru a se depune ceața sau poleiul, gheața și așa mai departe, stațiile astea meteorologice dau alarma în dispecerat. În momentul când stația meteorologică detectează ceață sau polei, dă alarma la dispatcher, dispatcherul începe să ia măsurile necesare, prima avertizând pe panourile electronice, reducând viteza și apoi alertând pe cei de la intervenții să vină să împrăștie sare cu sădărița sau să scoată plugurile după caz. În imaginea alăturată vedeți camerele care sunt montate la poduri. Camerele astea sunt de diferite forme și culori care au diferite funcții. Unele citesc numerele la mașină și le verifică pentru asigurare și taxa de drum sau rovinietă, cum în România. Altele verifică poziția la volan, deoarece în UK e obligatoriu pe tot parcursul să ții mâinile amândouă pe volan. Dat fiind faptul că în trafic nu avem mai multe vieți precum în videogaming, v-aș ruga să conduceți prudent și preventiv, deoarece viața are prioritate. La salut!